Bun, haideți să ne aplecăm astăzi asupra unui conflict militar extrem de important, dar să-l privim dintr-o altă perspectivă, cea a soștilor oficiali din armată și servicii secrete, fără niciun filtru. O să începem cu lupta asta pe informație, pe narațiuni, apoi o să coborâm practic pe câmpul de luptă să vedem ce e mit și ce e realitate. O să atingem și partea economică, costul uman, desigur, și la final o să ne întrebăm dacă nu cumva asistăm la apusul unui imperiu. Perfect, deci să-i dăm drumul. Știți cum se zice că primul care moare în război e adevărul? E bine, conflictul ăsta pare să fie exemplul perfect pentru asta. Și uitați-vă ce evaluare tranșantă vine de la un colonel, Lawrence Wilkerson. El spune practic că se minte pe față, iar oamenii de pe teren, cei din sistem, își dau seama de asta. E o ruptură uriașă între discursul public și realitatea. Și iată, exact despre asta vorbim. Două lumi complet diferite. Pe de-o parte, discursul oficial, triumfalist, totul e sub control, suntem pe cale să câștigăm, pe de alta, ce auzi de la experți? Suntem epuizați, e rău de tot. O discrepanță care arată cât de fragilă e de fapt situația. Ok, dar cum arată ruptura asta în realitate, pe câmpul de luptă? Aici e o întrebare care a stat pe buzele tuturor. Cum e posibil ca cele mai tari, cele mai scumpe sisteme de apărare din lume pur și simplu să nu facă față? Ei bine, se pare că nu e un simplu accident. Expertul în armament Scott Ritter descrie o strategie metodică, în 4 pași. Mai întâi, sistemele nici măcar nu sunt complet compatibile între ele. Apoi, iranienii ce fac? Orbesc radarele. Pasul 3, lansează o grămadă de rachete vechi doar ca să irosească muniția de interceptare. Și abia la final, când scutul e, practic, orb și fără muniție, vin cu rachetele alea bune, manevrabile, care își lovesc ținta. Și aici e punctul cheie, subliniat tot de Ritter, nu e o problemă că s-a stricat ceva, e o problemă fundamentală de strategie. Capacitatea de apărare se termină mult mai repede decât capacitatea de atac a Iranului. Iar ideea unei invazii terestre, ei bine, experții sunt categorici, e de domeniul fantasticului. Ar dura un an doar să reactivezi recrutarea, tinerii nu s-ar duce și, mai ales, în ziua de azi cu drone și racete, nici nu mai poți aduna trupe la un loc fără să devină ținte sigure. Pur și simplu nu există oameni pentru așa ceva. Bun, să lăsăm puțin câmpul de luptă militar și să ne mutăm pe cel economic, pentru că aici o problemă regională se transformă rapid într-o criză globală. Cea mai puternică armă economică a Iranului a fost, de fapt, închiderea strâmtorii Ormuz. Gândiți-vă la ea ca la o arteră principală a economiei mondiale. Dacă o blochezi, cam totul încetinește. Și efectul? Imediat, s-a văzut direct la pompă. În unele locuri din Statele Unite, prețurile au explodat. Au atins niște cote nemai văzute până atunci. Dar, dincolo de benzină, aici e partea cu adevărat îngrijorătoare. Și de multe ori trecută cu vederea. Nu e vorba doar de petrol. O treime din îngrășămintele lumii trec pe acolo. Ce înseamnă asta? O potențială criză alimentară mondială în doar câteva luni. Însă, dincolo de strategie, de economie, de procente, rămâne mereu costul uman, cel mai dureros. Pentru că, în final, pentru minciuni și pentru greșeli de calcul strategice, plătesc oamenii cu viețile lor. Scott Ritter povestește un moment absolut îngrozitor. O școală este lovită, dar apoi o a doua rachetă este rețintită spre supraviețuitori, spre copii și profesori și este transformată intenționat într-o bombă termobarică, o armă de o cruzime rară. 170 de oameni au fost uciși. Copii. Și atenție! Asta nu a fost un accident, o eroare tragică. A fost consecința directă a unei decizii. Eliminarea supravegherii civile a țintelor, totul în numele unei armate mai letale. O siguranță a fost eliminată conștient. Și vă dați seama ce efect are asta asupra moralului. Colonelul Wilkerson surprinde perfect sentimentul ăsta de derută și frustrare din interiorul armatei. Oamenii de pe teren simt că cei de sus nu știu ce fac, că sunt mințiți, iar încrederea pur și simplu se prăbușește. Și cu asta ajungem la ultima temă, poate cea mai importantă. Ideea că acest conflict nu e doar un eveniment izolat, ci poate un simptom al unei schimbări mult mai mari la nivel global.
Ce ne spun experții? Că prezența militară americană în Orientul Mijlociu se apropie de sfârșit, că puterile din regiune se reorientează spre o nouă axă, condusă de China și Rusia, că până și rolul dolarului este în pericol. Mai mult, aliații tradiționali, europenii, încep să-și negocieze propriile înțelegeri. Toate sunt semne clare că ordinea mondială pe care o știam se schimbă. Iar colonelul Wilkerson pune punctul pe i cu o metaforă istorică extrem de puternică. Compară situația cu destrămarea Imperiului Roman, cu Trump un rol de Nero. O imagine care dă de gândit. Și așa ajungem la întrebarea finală. Asistăm oare la sfârșitul unei ere? Analiza acestor experți ne arată nu doar trauma unui război, ci poate ceva mai profund, sfârșitul unui ciclu imperial. Iar asta, deși dureros, deschide și o fereastră, o șansă de a înțelege trauma, de a vedea puritatea spiritului uman chiar și în mijlocul distrugerii și poate, cu ajutorul cunoașterii pe care o acumulăm, de a reclădi ceva mai bun, mai empatic. O întrebare care rămâne deschisă.